Bă, fraților, astăzi ieșim un pic la mișcare pentru că afară a ieșit soarele și o vreme absolut superbă, dar cred că bate un pic vântul cam tare. Să luăm și obiectivul ăsta cu noi, că cine știe, poate facem ceva poze. Și să nu uit și trepiedul. Da, gata de Andrei, haideți. Mamă, chiar bate vântul tare afară. Mersi pentru toate like-urile pe care mi le-ați dat la vlogul anterior. Suntem aproape la 1000 de like-uri, nu uitați că la 2000 de like-uri facem backflip-ul ăla acolo în vârful podului, deci mergeți la videoclip și haideți să strângem cele 2000 de like-uri acolo. Iar la vlogul ăsta, nu știu, hai să strângem măcar atâtea câte am strâns la vlogul anterior. Pentru astăzi, fraților, mi-am propus să fac un antrenament de picioare, așa că astăzi o să vedeți foarte multe exerciții, veți vedea foarte multe precizii, exerciții de tentă și chestii de-astea. Da, și să nu uitați să-mi lăsați în comentarii întrebările de care vă ziceam și în vlogul anterior. Să evităm episoadele alea de Q&A așa cam inutile, zic eu, și să facem numai content de calitate aici. Am să selectez câteva din întrebări așa random, am să vă răspund la ele la sfârșitul vlogurilor. Deci la fiecare vlog puteți să lăsați în secțiunea de comentarii toate întrebările pe care le aveți pentru mine. Și ia uite, ăsta e locul în care facem astăzi antrenamentul de picioare. Compania de apă. De ce compania de apă? Pentru că scrie acolo compania de apă. Pe chestia aia acolo. Un loc foarte complex. Și îmi place mie foarte mult să fac antrenament aici. O să vă pun să fac și o încălzire, în special la picioare, și după aia o să-i dau drumul la toate preciziile și tot ce mi-am propus să fac astăzi. Nu uitați, încălzirea tot timpul a fost și va rămâne cea mai importantă treabă înaintea unui antrenament. O să încep să dau câteva precizii din acestea mai micuțe, așa de început, ca să ne încălzim gleznele ca lumea, și după aia o să trec la mai multe exerciții. Tot astăzi mi-am propus să vă fac și un mic tutorial, să zic așa, să vă arăt cum fac eu slide-ul acela, pentru că mulți dintre voi mi-ați cerut chestia asta.
Bă, fraților, cred că o să schimbăm și noi locul pentru că aici bate vântul cap tare, e foarte nasol la urechi și la cap și la tot. Dar înainte vreau să vă arăt cum fac eu slide-ul ăla. Aoleu. Și după aia ne mutăm din locul ăsta. Toată ideea vine de la roll, exact poziția în care termin rollul. Asta să vă arăt așa. Exact poziția aia cum termin rollul, în poziția aia stai și în slide. Da? Ceva de genul așa fac eu. Chestia asta. Termin rollul, da? Fac. Aici. De aici merge în slide. Și uite, vi-l arăt acolo. În momentul în care pornești în slide-ul ăla, să te arunci de pe piciorul stâng și să-l tragi sub tine și aluneci pe partea asta de coapsă și gambă, mă rog, ai grijă la tibie. Cam asta fac eu la slide și cred că majoritatea tracerilor. Sper să vă fie și vouă de folos. Am văzut că mulți m-ați întrebat de el, așa că iată, cam asta e tutorialul. Nu am ce să explic mai mult. Am schimbat și noi locul, am venit aici în muzeu. O să mai facem câteva chestii pe aici, niște trepte, sărituri așa în sus, ca mingea, mă rog. Tot felul de exerciții de astea și după aia o să merg acasă pentru că e foarte frig afară și da, înghețăm de frig. Două sus, una jos, două sus, una jos, două sus, una jos, două sus, una jos. Bă, fraților, cam asta a fost și cu antrenamentul nostru de astăzi. Dacă v-a plăcut acest nou minunat vlog, nu uitați să dați acolo un pumn butonul de like. Asta m-ar ajuta foarte, foarte mult să strângem acolo cât mai multe like-uri. Și bineînțeles, ca de obicei, eu am fost Bobo și noi ne vedem la următorul vlog. Pa, pa!